Acest curs este doar unul dintre produsele incluse în proiectul DigiFast dezvoltat de Ready Serbia, Inovațiu Biuras Lituania și Amrita Ungaria. Acesta se bazează pe concluziile raportului privind competențele digitale ale tinerilor și cerințele industriei, realizat cu diferite grupuri țintă din 4 țări europene. Principii etice și antirasism în marketingul digital, cu accent pe comunitatea romă. Bun venit în acest segment special în care discutăm despre utilizarea responsabilă și eficientă a marketingului digital în susținerea și împuternicirea comunităților dezavantajate, cu un accent deosebit pe comunitatea romă. În această sesiune vom explora nu numai tehnici de marketing, dar și fundamente teoretice ale eticii și antirasismului, subliniind importanța unui angajament profund și pe termen lung. Marketingul digital a devenit o forță puternică în modelarea percepțiilor și comportamentelor la nivel global. Într-o eră în care informația circulă rapid și liber, potențialul de a influența opinia publică este enorm. Cu toate acestea, acest potențial vine și cu o responsabilitate pe măsură, în special când vorbim despre reprezentare și susținere a grupurilor marginalizate, cum ar fi comunitatea romă. Comunitatea romă, deseori înconjurată de stereotipuri și prejudecăți, se confruntă cu provocări unice în lupta pentru echitate și recunoaștere socială. Marketingul digital, aplicat cu sensibilitate și respect față de diversitatea culturală și istorică a acestei comunități, poate juca un rol crucial în schimbarea narativelor negative și în promovarea unei imagini mai echilibrate și corecte. În acest context, rolul marketerilor devine esențial. Nu este suficient să evităm perpetuarea stereotipurilor. Trebuie să fim proactivi în educarea publicului și în promovarea unei reprezentări pozitive care să reflecte nu doar provocările, ci și reziliența și diversitatea culturii romilor. Acest lucru necesită o înțelegere profundă a problemei, o colaborare strânsă cu comunitatea și o dedicare constantă pentru cauzele sociale. Etica în marketingul digital. Respectarea diversității culturale. În cadrul oricărei campanii de marketing etic, recunoașterea și respectarea diversității culturale reprezintă fundamente cruciale. Aceasta implică o abordare mult mai profundă decât simpla evitarea stereotipurilor negative. Necesită o înțelegere aprofundată și respectuoasă a valorilor, tradițiilor și experiențelor vieții reale ale comunității de romi. Pentru marketeri, aceasta înseamnă să depășească viziunea superficială sau comercială și să se angajeze într-un proces de învățare continuă despre complexitatea culturală a romilor. Colaborarea autentică cu membrii comunității este esențială pentru a asigura că campaniile reflectă realitățile și aspirațiile lor. Acest lucru implică angajarea directă a romilor în lorul de decizie și planificare, nu doar ca subiecție ai campaniei. De exemplu, includerea consultanților culturali romi în fazele inițiale ale creării campaniei poate ajuta la modelarea mesajelor astfel încât să fie cultural sensibile și impactante din punct de vedere social. Mai mult, este important să se asigure că reprezentarea în marketing nu doar că evită stereotipurile, ci și promovează o imagine pozitivă și diversificată. Acest lucru poate include celebrarea succeselor individuale și colective ale romilor, precum și sublinierea contribuțiilor culturale și economice semnificative ale comunității la societatea largă. Campaniile pot folosi povești de succes pentru a inspira și educa, oferind exemple de romi care excelează în diverse domenii, de la artă și muzică până la știință și antreprenoriat. Prin toate aceste eforturi, respectarea diversității culturale în marketing nu doar că protejează împotriva perpetuării unor imagini negative, ci activează un canal de comunicare care sporește înțelegerea și respectul intercultural. Acest angajament față de autenticitate și respect contribuie la construirea unor relații durabile și pozitive între comunitatea romă și publicul larg, facilitând un dialog continuu care este esențial pentru succesul oricărei inițiative de marketing responsabil și inclusiv. Crearea de conținut responsabil. Crearea de conținut responsabil presupune o abordare reflectivă și respectuoasă care pune accent pe vocea și perspectivele comunității de romi. Acest proces începe cu recunoașterea și validarea experiențelor lor unice, evitându-se orice formă de simplificare excesivă sau exotizare a culturii romilor. Pentru a realiza acest lucru, este esențial să se lucreze direct cu membrii comunității în toate etapele dezvoltării conținutului, de la concepție până la difuzare, asigurându-se că mesajele sunt relevante și reflectă autenticitatea experiențelor lor. O componentă cheie în crearea de conținut responsabil este educația și formarea continuă a echipelor de creație. Echipele trebuie să fie bine informate nu doar despre istoria și cultura romilor, ci și despre sensibilitățile contemporane care pot influența percepția publicului despre această comunitate. Este crucial ca echipele de marketing să participe la traininguri și workshop-uri care să le ofere o înțelegere profundă despre rasism, privilegiu și dinamica puterii. Aceasta va ajuta la crearea de campanii care nu doar evită rasismul, ci și îl combat activ.
Acest angajament față de educație ajută la evitarea clișeelor și la construirea unei narrative care să împuternicească, nu să marginalizeze. Acest proces include organizarea de workshop-uri, sesiuni de formare și colaborări cu experți culturali și istorici. În plus, este crucial să se utilizeze feedback-ul primit din partea comunității pentru a îmbunătăți continuu procesele de creare a conținutului. Astfel de feedback poate veni sub formă de consultări comunitare, focus grupuri sau revizuiri ale conținutului de către liderii comunității. Această abordare nu numai că crește relevanța și acuratețea conținutului, dar sporește și sentimentul de proprietate și de mândrie în rândul membrilor comunității de romi, ceea ce poate duce la o implicare mai mare și la un impact mai profund al campaniilor de marketing. Sustenabilitate și angajament pe termen lung. Sustenabilitatea este cheia oricărei campanii etice. Angajamentul pe termen lung față de comunitate nu înseamnă doar promovarea sporadică a acesteia, ci o colaborare constantă și suport pentru inițiativele care aduc beneficii reale și durabile. Implementarea practicilor antirasiste în marketing. Combaterea stereotipurilor în marketing. Combaterea stereotipurilor este o parte esențială a creării unui marketing responsabil și etic, în special în lucrul cu comunități adesea reprezentate incorect sau în mod negativ, cum ar fi comunitatea romă. Acest proces implică mai multe strategii proactive pentru a asigura că reprezentările sunt echitabile și autentice. Identificarea și înțelegerea stereotipurilor. Primul pas în combaterea stereotipurilor este recunoașterea și înțelegerea lor. Stereotipurile despre romi sunt adânc înrădăcinate în multe culturi și pot varia de la percepții de natură socioeconomică la cele legate de stilul de viață sau comportament. Efectuarea de cercetări amănunțite și consultarea cu experți, inclusiv istorici, sociologi și membri ai comunității de romi, poate ajuta echipele de marketing să identifice și să înțeleagă aceste prejudecăți comune. Această înțelegere este crucială pentru a putea construi campanii care le contracarează eficient. Educația și trainingul echipei. Educația continuă a echipei de marketing este vitală. Prin workshop-uri, seminarii și sesiuni de training, membrii echipei pot învăța despre istoria și cultura romilor, dobândind o apreciere mai profundă pentru complexitatea și diversitatea acestei comunități. Educația ar trebui să includă și formare în domeniul biasului implicit, care adesea poate influența deciziile creative și strategice în moduri subtile, dar semnificative. Echipa informată și conștientă este mai puțin susceptibilă să perpetueze stereotipuri în munca ei. Crearea de conținut autentic și diversificat. Crearea de conținut care să reflecte diversitatea reală a comunității de romi este un alt pas crucial. Acest lucru implică colaborarea directă cu membrii comunității la planificarea și executarea campaniilor. Implicarea romilor ca naratori, artiști, consultanți și chiar decidenți în procesul creativ asigură autenticitatea și relevanța conținutului. În plus, promovarea poveștilor de succes care arată realizările și contribuțiile pozitive ale romilor în societate poate ajuta la schimbarea narativelor negative și la modelarea unei imagini publice pozitive. Monitorizarea și feedback-ul. În fine, monitorizarea reacțiilor la campanii și colectarea feedback-ului activ de la publicul țintă și de la critici este esențială pentru a evalua eficacitatea eforturilor de combatere a stereotipurilor. Acest feedback poate oferi insight-uri valoroase despre cum sunt percepute campaniile și ce aspecte pot fi îmbunătățite în viitor. De asemenea, poate ajuta la ajustarea strategiilor în timp real, asigurând că mesajele rămân relevante și respectuoase. Companiile ar trebui să fie deschise la adaptare și să fie pregătite să facă modificări bazate pe acest feedback pentru a optimiza impactul pozitiv al campaniilor lor. Prin aceste metode, organizațiile pot dezvolta campanii de marketing care nu doar evită stereotipurile dăunătoare, dar și promovează o înțelegere și respect mai profund pentru comunitatea de romi, contribuind la crearea unei societăți mai echitabile și inclusive. Promovarea echității prin diversitatea reprezentării. Promovarea echității prin diversitatea reprezentării este crucială pentru a asigura că toate comunitățile, inclusiv comunitatea romilor, este văzută într-o lumină echitabilă și complexă. Acest lucru înseamnă să depășim portretizări unidimensionale și să reflectăm diversitatea de experiențe, realizări și provocări cu care se confruntă acești oameni în viața de zi cu zi. Diversificarea reprezentării nu doar că combate stereotipurile, dar sporește și autenticitatea narativelor pe care le construim în jurul comunității de romi, oferind o perspectivă mai completă și mai realistă asupra identității și culturii lor. Includerea efectivă în campanii poate fi realizată prin angajarea directă a romilor în procesele creative, de la ideea de producție la distribuție. Astfel se asigură că vocile lor nu sunt doar auzite, dar și respectate. Colaborarea cu lideri de opinie, influenceri și oameni creativi din comunitatea romă poate adăuga profunzime și relevanță campaniilor. De asemenea, este esențial să se asigure că aceste colaborări sunt echitabile și că oferă beneficii reale participanților romi, nu doar expunere simbolică. Educarea publicului și schimbarea percepțiilor.
O parte integrantă a promovării echității prin diversitatea reprezentării implică educația publicului larg. Campaniile ar trebui să fie însoțite de materiale educative care să ofere context și să explice importanța și semnificația diversității culturale. Aceasta poate include informații despre istoria romilor, realizările lor semnificative și modurile în care contribuie la societate. Prin educarea publicului se pot schimba percepțiile și se poate construi o înțelegere și o apreciere mai profundă pentru comunitatea romă. Monitorizarea impactului și ajustarea strategiilor. Pentru a ne asigura că eforturile de promovare a echității sunt eficiente, este crucial să se monitorizeze impactul campaniilor și să se ajusteze strategiile pe baza feedback-ului primit. Analiza datelor din campanie, feedback-ul comunității și studiile de piață pot oferi insight-uri valoroase despre eficacitatea reprezentării diversificate. Ajustările pot include schimbări în mesajele campaniilor, modalități de colaborare cu comunitatea romă sau canale de distribuție ale conținutului pentru a maximiza impactul pozitiv. Prin adoptarea acestor strategii, campaniile de marketing pot juca un rol activ în promovarea echității și a respectului intercultural, contribuind la o reprezentare mai precisă și mai echitabilă a comunității de romi în media și publicitate. Acest lucru nu doar îmbunătățește imaginea comunității, dar ajută și la construirea unei societăți mai deschise și mai inclusive. Responsabilitatea consumatorului în era informației. În era digitală, consumul responsabil de media este mai important ca niciodată. Publicul este bombardat cu un volum enorm de informații, ceea ce face esențială capacitatea de a evalua critic sursele și conținutul. Consumatorii trebuie să dezvolte abilități de verificare a faptelor și de discernământ pentru a distinge între informații autentice și cele tendențioase sau chiar false. Aceasta este deosebit de relevant în contextul comunităților marginalizate cum sunt romii, unde stereotipurile și dezinformarea pot perpetua discriminarea și excluziunea socială. Educația media ca instrument de împuternicire. Educația media este un instrument crucial pentru împuternicirea publicului de a face alegeri informate. Programele de educație media care încorporează studii de caz despre reprezentarea minorităților, cum ar fi romii, pot ajuta la sensibilizarea și informarea publicului despre complexitatea provocărilor cu care se confruntă aceste comunități. A învăța să recunoască biasurile și să înțeleagă impactul lor poate transforma consumatorii de media din pasivi în participanți activi la dialogul social. Rolul platformelor de social media. Platformele de social media joacă un rol dublu în consumul de media. Pe de o parte, ele pot amplifica stereotipurile și dezinformarea, dar pe de altă parte oferă și oportunități pentru educație și advocacy. Utilizatorii trebuie să fie conștienți de algoritmii care modelează ce văd și să folosească setările de personalizare pentru a-și diversifica sursele de informații. Acest lucru include urmărirea unor conturi și organizații care promovează conținut verificat și echilibrat, inclusiv cele din comunitatea romă. Sustenabilitatea practicilor de consum în media. Dezvoltarea unor practici sustenabile de consum în media este esențială pentru a asigura o societate informată și echitabilă. Acest lucru implică atât eforturi individuale de a rămâne informat și critic, cât și angajamentul colectiv de a susține jurnalismul de calitate și campaniile de informare publică. Consumatorii pot contribui la acest efort prin sprijinirea financiară a organizațiilor media care aduc contribuții pozitive la dialogul despre minorități și prin participarea activă la campanii de conștientizare. Importanța participării active. Participarea activă este esențială în lupta pentru drepturile și reprezentarea adecvată a comunității de romi. Acest angajament nu se limitează doar la a fi bine informat, ci include și implicarea directă în inițiative și proiecte care susțin drepturile romilor. Voluntariatul în organizații care lucrează cu comunitatea romă, participarea la evenimente culturale și suportul pentru afacerile deținute de romi sunt exemple concrete de cum indivizii pot contribui activ la schimbare pozitivă. Crearea de parteneriate comunitare. Angajamentul activ include și formarea de parteneriate între diferite grupuri sociale și comunitatea romă pentru a sprijini inițiativele de îmbunătățire a condițiilor de viață și de integrare socială. Colaborarea cu organizații non-profit, autorități locale și alte comunități poate amplifica eforturile și poate duce la realizări sustenabile. Aceste parteneriate pot îmbunătăți accesul la educație, sănătate și oportunități economice pentru romi, demonstrând puterea solidarității și a cooperării intercomunitare. Advocacy și suport pentru politici favorabile. Angajamentul activ înseamnă, de asemenea, advocacy pentru politici care sprijină drepturile romilor. Acest lucru poate implica campanii de lobby, participarea la proteste sau campanii online care vizează schimbarea legislației sau politicii publice în favoarea comunității de romi. Suportul pentru aceste eforturi de advocacy este crucial, deoarece politici eficiente pot aduce schimbări pe termen lung în viețile romilor. Educația continuă și diversificarea perspectivelor. Pentru a menține un angajament activ și informat, este important să continuăm să ne educăm și să diversificăm perspectivele. Acest lucru include ascultarea și învățarea continuă de la membrii comunității de romi, participarea la seminarii și conferințe și colaborarea cu experți în drepturile minorităților. Educația continuă ajută la o mai bună înțelegere a complexității socioculturale și la dezvoltarea unor strategii mai eficiente pentru suportul și integrarea comunității de romi. Importanța educației continue.
Educația continuă este un pilon esențial în promovarea înțelegerii și sprijinului pentru comunități marginalizate, cum este comunitatea romă. Aceasta implică un proces de învățare neîntrerupt, adaptat la evoluțiile din societate și la noile descoperiri istorice și culturale. Prin educare permanentă, indivizii și organizațiile pot rămâne la curent cu problemele contemporane care afectează comunitățile de romi, de la discriminare sistemică până la realizările notabile ale membrilor comunității. Acest tip de angajament educativ contribuie la o mai bună înțelegere a dinamicii și complexității vieții romilor, îmbunătățind calitatea suportului oferit și a advocațiului. Diversificarea surselor de învățare. Diversificarea surselor de învățare este vitală pentru a obține o imagine completă și echilibrată despre comunitatea romă. Aceasta înseamnă explorarea unei game largi de materiale, de la lucrări academice și cărți, la documentare, podcasturi și platforme online care oferă perspective diverse. De exemplu, colaborarea cu universități și institute de cercetare care studiază istoria și cultura romă poate oferi acces la resurse actualizate și riguros verificate. De asemenea, participarea la evenimente culturale organizate de sau pentru romi poate oferi perspective autentice și îmbogăți înțelegerea culturală. Rolul tehnologiei în educație. Tehnologia joacă un rol din ce în ce mai important în facilitarea accesului la educație. Platformele online de învățare, webinarurile, cursurile virtuale și alte resurse digitale pot ajuta persoanele interesate să învețe despre comunitatea romă, indiferent de locația geografică. Aceste tehnologii permit o difuzare mai largă a informațiilor și facilitarea unui dialog interactiv între experți și publicul larg. În plus, utilizarea tehnologiei poate sprijini dezvoltarea de programe educaționale personalizate care să abordeze nevoile specifice ale diferitelor audiențe, de la studenți la profesioniști din diverse domenii. Pentru a avea un impact real și durabil, educația continuă necesită un angajament atât la nivel personal cât și organizațional. Indivizii trebuie să se dedice autoreflecției și autoeducației continue, în timp ce organizațiile ar trebui să prioritizeze formarea și dezvoltarea continuă a angajaților lor. Acest angajament poate include alocarea de resurse pentru formarea profesională și dezvoltarea personală, precum și crearea unui mediu care încurajează curiozitatea, întrebările și învățarea activă. Prin susținerea educației continue, organizațiile nu doar că își îmbunătățesc eficacitatea în sprijinul comunităților marginalizate, dar contribuie și la construirea unei culturi de respect, înțelegere și inclusivitate la nivel mai larg. Prin aceste strategii, educația continuă devine un instrument esențial în eforturile de a îmbunătăți viața comunității de romi și de a promova o societate mai justă și mai inclusivă. Prin folosirea etică și antirasistă a marketingului digital, avem oportunitatea unică de a sprijini comunități precum cea de romi, promovând în același timp o societate mai echitabilă și inclusivă.